Tânăra de 22 de ani a fost audiată timp de mai multe ore de procurori și polițiști, după care a fost plasată sub control judiciar. Pe numele ei a fost deschis un dosar de cercetare penală pentru săvârșirea infracțiunii de omor. Da, într-adevăr, am bănuit pentru că era vizibilă burta, era vizibil că e o femeie însărcinată, dânsa susținea că s-a îngrășat, ceea ce nu e adevărat. Și ce ați făcut atunci? Atunci, atâta tot că am spus că e însărcinată și oricum nu s-au luat măsuri. Prin sat se povestea că ar fi născut între timp în iarnă? Sau? Nu, dar s-a bănuit, s-a numit de bănuieri, pentru că în momentul în care a fost însărcinată, fiind foarte activă pe o rețea de socializare, își posta poze de la brâu în sus, în momentul în care a născut, a început să-și posteze de poze cu tot corpul. Și lumea în sat nu se întreba ce s-ar fi întâmplat cu copiii, cu copilul său? Din primele zvonuri prin sat s-a vorbit că copilul a fost vândut la satul mare. Și de ce n-ar fi zis nimeni nimic? N-ar fi... Vă dați seama că n-am de unde să știu de ce lumea n-a declarat. Și din ce știți dumneavoastră ieri, cum s-a întâmplat? Cine a găsit copilul? Cum a fost găsit? Am înțeles că cineva a fost la ei la muncă, în zi, și a fost lăsat singur o perioadă de timp și în momentul în care era singur, într-adevăr, a găsit copilul respectiv. Zicea că tras de câini. Și ce credeți? A născut singur acasă? Evident. O sarcină ascunsă, la asta duce. De tata copilului se știe ceva, bănuiește cineva ceva? Respectiva nu are tocmai o viață liniștită, poate să fie X, Y, Z tatăl copilului. Și ce credeți că s-a întâmplat? Cum a ieșit, nu știu, copilul la iveală? N-ar fi fost îngropat sau? Păi vă dați seama, născând în perioada decembrie-ianuarie, au fost geruri, au fost minus 20 de grade, vă dați seama că n-au putut să-l îngroape. Putea să-l lese oriunde, putea să-l dea spre adopție, putea să-l lese în spital, putea să-l dea la oricine, dar să nu facă gestul care l-a făcut. Suntem oameni, suntem creștini și ar trebui să ne gândim că ceea ce facem, le tragem. Toată lumea știa că e însărcinată. Adică era prea vizibil. N-a fost o sarcină, să zicem, o sarcină care să nu se observe. A fost burta mare. Deci a fost o sarcină adevărată. Păi, oricine a întrebat-o, zicea că s-a îngrășat. Ce pot să zic altceva? Deci nu mi-avea bănuiel că... Avea bănuiel, dar păi... Poți să zici ceva, nu poți să zici nimic, dacă nu... E faptul... Deci, probabil se lega, nu știu. Deci, cu ceva butieră, nu știu. Că, cel puțin, pe mine nu mă interesa și nu mă interesează că... Nu sunt persoana care să merg în bârfe și... Asta în ce perioadă era, când bănuia lumea că e însărcinată? Păi anul trecut, în toamnă. Atunci dacă e copilul ei, când s-ar fi născut? În ce lună? Eu știu, în decembrie. Cam așa. Păi am un... Toată lumea vorbește cu foc gravidă. Și după aia am fost siluetă. Nu s-a întrebat lumea după aceea ce s-a întâmplat cu copilul dacă era gravidă? Eu nu mă interesează, știi, tribul este. Ați văzut-o cu burtă pe aici, prin localitate, nu avea burtă mare? Ba da, nu, am avut-o. Asta când era, în ce perioadă? Nu, no, anul trecut. Și după aceea nimeni n-a zis nimic, ce s-a întâmplat cu copilul, n-a întrebat-o nimeni? Ba nu, n-am auzit, nu. Numai că nu, n-am mai fost cu burtă. Dacă chiar ea l-a omorât, ce spuneți despre faptul asta? Păcat. Aia.